Bun, bine, ne-am revenit la Nagarjuna, cursul 3 și acum suntem în decursul acelor 5 ani de studiu al lui Nagarjuna. Mereu mi-am dorit să traduc cartea lui cea mai celebră, intitulată Înțelepciune, Prajnia, și am decis ca în perioadele când predau Lamrim să vă mai dau câte un desert. Și știți ce se întâmplă când primiți prea mult desert? Deveniți puțin, o luați razna. Așa că o să ne ia cam 5 ani să terminăm cu Nagarjuna. Suntem la al 3-lea an. Merge bine. Ne ajută Choni Lama cu comentariul lui. Și s-au întâmplat 2 lucruri bune în ultima perioadă. Numărul 1. Am descoperit scanările comentariului cu Choni Lama, care acum 20 de ani s-a pierdut și care provenea din mănăstirea proprie a lui, Choni, mănăstirea Choni. Și am verificat, era singura copie a comentariului din lume. Putem discuta într-o zi de asta. Și în al doilea rând, sunteți pregătiți? Cafeneaua, pomul cu piersici, a primit toate aprobările de la Consiliul Local după 1 an jumate de certuri și cereri. Aproape că făcusem atac de cord. Nu știu de ce mi-au acceptat acum, dar să-i fie binecuvântați. Și m-am gândit că, în primul rând, vreau să vă mulțumesc că sunteți în echipa de voluntari ACI și faceți ca lucrurile să se miște pentru ACI. Sunt cu adevărat recunoscător. Avem și voluntari la Medicine Buddha și mă gândeam care ar fi un desert delicios pentru voluntarii ACI și care ar fi ceva de delicios să vi-l ofer, pentru că asta trebuie să fac un patron de cafenea. M-am gândit că mulți dintre voi sunteți în cluburile de aur și au ajutat proiectul de a salva cărțile străvechi. Să mai dureze vreo 700 de ani să salvăm toate cărțile și o carte pe care am pornit-o anul ăsta va lua 51 de ani să o traducem, deci nu știu, muncim cam așa și știu că mulți dintre voi sunteți implicați cu ACIP, ALL, cum să salvăm cărțile și poate astăzi ar fi fain să începem cu a vă descrie cum folosesc eu această bază de date. Eu o folosesc cam de 2-3 ori, de câteva sute ori pe zi pentru ultimii 30 de ani. Fără ea, mi-ar fi fost foarte dificil să predau lucrurile astea. Și aș vrea... Pare rău că nu am așa multă tehnologie azi. Am 2 calculatoare de care mă folosesc, dar m-am gândit că poate vreți să vedeți cum arată baza de date. Că știu că mulți dintre voi strângeți bani pentru a întreține această bază de date, poate că n-ați văzut niciodată cum e folosită. Și vreau să mă leg și de Nagarjuna. Deci o lecție specială despre Nagarjuna și în timpul acestei lecții, care e foarte, foarte dificilă, să ne legăm de ce funcționează Bundavid Necari, de ce funcționează mantrele și tantra, cum funcționează. Și dacă înțelegi cum funcționează mantrele, cum funcționează practicile, atunci ele vor funcționa mult mai bine. Precum un sistem de operare al calculatorului. Dacă înțelegi cum funcționează, poate funcționa mai bine. Dacă nu înțelegi, poți să ajungi să stai cu calculatorul în poală încercând să faci share screen, cum fac eu. Deci, evident, e foarte util să înțelegi cum funcționează ceva. Dacă înțelegi cum funcționează practica Medicine Buddha, atunci poți să o faci mult mai bine și să obții rezultate mult mai bune. Am avut o discuție extinsă despre asta, adică care spuneau că nu contează cum funcționează, doar învață-ne. Dar eu cred cu adevărat că dacă știi cum funcționează, e mult mai puternică. Dacă ești precum o bunică bătrână
care vreți doar să faceți mantre și nu vreți să înțelegeți cum funcționează, atunci e ok și așa. Mă gândesc la mama mea, ea are 95 de ani. Poate că nu pot să explic cum funcționează mantrele, ci doar să-i spun, uite, fă așa și așa. Dar dacă înțelegi cum funcționează, ele vor funcționa mai bine. Deci iată cum arată baza de date. Să spun că vreau să vă arăt ceva despre Nagarjuna. Bineînțeles că Nagarjuna explică vacuitatea. Cel mai popular comentator al vacuității este Nagarjuna. Și uite cum arată baza de date pe calculatorul meu. Diferite părți pe care le folosesc zilnic. Și vreau să... Hai să vedem în Tengyur. Sunt 5.000 de cărți aici care au fost traduse în tibetană și asta a durat 700 de ani. Și asta s-a finalizat cam pe vremea lui Jetson Kappa. Deci din sanscrit în tibetană. Au fost cam 4700 de cărți. Scopul lui ACI, acum 35 de ani, era să introducă toate cărțile străvechi din India, deci toate sutrele și toate comentariile și toate tantrele. Singura problemă era că în India nu mai erau copii ale acestor. Au fost arse, distruse. Deci prima muncă pe care am făcut-o a fost să contactăm acele mănăstiri străvechi care încă mai au niște cărți și am intrat în librăriile lor, biblioteci, și aveau blocuri de alea de printate, da? Scrijelite. Deci vorbim de 310.000 de plăcuțe, da? Plăcuțe de astea. Și trebuia din ele să le scanăm, să le printăm apoi. Și ne-a luat cam 10-12 ani. Le-am finalizat și le-am tipărit. Sunt cam 310.000 de pagini, da? Aproximativ. Și iată aici, Tengyur. Astea sunt toate comentariile din India străveche. Iată și toate categoriile din Tengyur aici. De exemplu, perfecțiunea înțelepciunii, calea de mijloc, numai conștiință, Abhidharma, Vinaya, logica, medicină, arhitectură, gramatică, mai sunt cărți cum să conduci guverne sau cum să identifici pietre prețioase și asta mi-a prins bine și mie. O altă categorie se cheamă Vajrayana, calea de diamant. După cum vedeți, are 78 volume diferite, deci 78.000 de pagini de comentarii străvechi la tantre. Și de cele sunt cam 500.000 de pagini. Aici avem cam 78.000 de pagini de comentarii. Și astea sunt împărțite. Aranjamentul Vajrayana era secret. Și eu și venerabila Jigme l-am sortat folosind un comentariu străvechi și a fost ceva măreț ce l-am făcut. Mă rog, astea a fost scrijelită acum 400 de ani. Cineva le-a ordonat în ordinea asta. Deci a fost incredibil. Nu știu dacă puteți observa, dar aici sunt cele 4 clase de tantra, 4 niveluri diferite de tantra. De exemplu, Medicine Buddha e al 4-lea nivel. Cel mai înalt nivel se cheamă Anuttara, primul nivel. Hai să vedem Anuttara. Aici sunt 17 categorii diferite de tantra Anuttara. Chakra Samvara e aici, Kala Chakra e aici, o parte din Tara e aici. Probabil cea mai înaltă tantră se cheamă Guhya Samaja. Asta a fost cea preferată lui Jetson Kappa. A fost și
cea care era folosită la Colegiul Tantric, unde învățătorul meu era în 1955 director adjunct. Și dacă intri la Guya Samaja, aici la cărțile secrete, sunt 5 categorii majore și sute de cărți. Și prima categorie se cheamă Mudrup, care se cheamă Sistemul lui Nagarjuna. Așa se traduce. Și oamenii mă întreabă, da, auzi, Nagarjuna știa de Tantra? Și eu îi zic, hei, cea mai înaltă Tantra din cele mai înalte este a lui Nagarjuna. Și toată dedicată lui. Are 50 de volume dedicate lui Nagarjuna în interpretarea lui a Căii de Diamant. Deci, el e prima persoană menționată în Tengyur. Deci e cel mai mare expert, nu doar în vacuitate, dar și cel mai mare expert, după cum vedeți aici, în învățăturile secrete. E numărul 1. A fost cel mai înalt din învățători și sistemul lui a fost înregistrat în India străveche și încă există câteva mii de pagini din versiunea lui a Guhya Samaja Tantra. Și la fel asta reamintesc, e Tantra preferata lui Jetson Kappa. Deci asta e cartea din India străveche și prima clasă din cea mai înalte a învățăturilor secrete este prezentarea lui Nagarjuna, care e foarte, foarte frumoasă. Și acum, să presupunem că vreau să văd, că dacă lucrez cu baza asta de date și vreau să văd ce au făcut tibetanii. Tibetanii au 1000 de ani de comentarii. Ce spun ei despre versiunea lui Nagarjuna a Căii de Diamant? Și în baza de date o să merg la Sungbum. Aici sunt toate cărțile tibetanilor. Avem vreo 50.000 de cărți deja finalizate. Și după am făcut click pe Lojong aici, vedeți? Iar în dreapta puteți vedea toate rafturile din biblioteca noastră digitală care au lojonguri. Sunt vreo 150 de lojonguri. Și apropo, ne-a luat 35 de ani de muncă intensă. Primul rând să le găsim și apoi să le tipărim, să le introducem. Și nimeni din istorie nu le-a făcut în așa cataloge. Noi le-am catalogat și ne-a luat cam 30 de ani de muncă. Deci, noi nu prea discutăm de asta, rare ori auziți de ele, dar ne-a luat mii și mii de ore de muncă. Să punem biblioteca în ordine, să le punem pe rafturi, să spunem, uite, aici sunt tantrele, aici e calea de mijloc, Abhidharma e acolo, și apoi să le aranjăm toate rafturile astea. Ne-a luat mii și mii de ore. Acum să mergem la Tantra, să vedem cum au interpretat tibetanii Tantra. Vedeți toate categoriile aici, Vinaya, liniajul, cărți istorice, caie de mijloc, filozofie comparativă, Abhidharma. Hai să mergem la Tantra, care se cheamă Gyu, și în dreapta vedeți toate sistemele diferite tantrice. Sunt 139. Medicine Buddha, 129, 130 în total. Medicine Buddha e unul singur. Și deci 130 pe care le avem aici. Vedeți aici Manjushri, White Manjushri, Chakra Samvara, Amitabha. Am catalogat și am salvat 130 de școli diferite de Tantra. Medicine Buddha e doar o singură școală. Și mai sunt și 129 altele pe care noi le-am identificat și nu le-am predat. Dacă te uiți aici, hai să luăm prezentarea lui Nagarjuna a celei mai înalte tantre, Guhya Samaja. Și este chiar aici. Și vedeți în dreapta, sunt toate categoriile diferite ale Guhya Samaja. Comentarii,
cum să-ți miști mintea după ce mori, cum să faci guru yoga, cum să faci retreat-uri, cum să faci împuternicirile, cum să desenezi mandala, cum să faci tormele, cum să faci mantrele, cum să faci confesiunile, cele 4 puteri, conform cu Guya Samaja, cum să faci ofranda focului, multe categorii de genul ăsta. Și asta e doar Nagarjuna, doar scrierile lui Nagarjuna de Tantra. Hai să vedem câte pagini conțin. Deci sunt 7 milioane de biți. Dacă transformăm în pagini, ar veni cam 7,5 mega doar pe Nagarjuna. Aproximativ 5.000 de pagini, cam așa. 5.000 de pagini. Nagarjuna, explicațiile lui ale învățăturilor secrete. Și de ce vorbim acum de toate astea? Ei bine, probabil ați observat, Nagarjuna a creat ritualul pe care noi îl folosim pentru jurămintele Bodhisattva. Și fără acel ritual, sau un ritual de Bodhisattva, nu ni se permite să studiem Medicine Buddha. Trebuie să iei o împuternicire și apoi niște jurăminte, cel puțin jurământul de a dori să fii un Bodhisattva. Deci trebuie să le luăm și noi folosim ceremonia lui Nagarjuna. Și astăzi să intrăm în piscina denumită Nagarjuna și e extrem de dificilă. Și să intrăm în învățăturile lui despre vacuitate. Și bun, ce are legătura asta cu Buddha Vindecării? Ei bine, uite programul din baza de date de căutare pe care noi l-am creat și mă gândesc că poate vă doriți să vedeți cum funcționează. Am să caut 5.000 de cărți din India străveche și o să caut orice prezentare a lui Changchukisem, adică Bodhicitta. Asta e o parte. Am tipărit doar o parte din nume și apoi o să caut în dreptul lui Nagarjuna. Oare a scris el ceva de Bodhicitta? Dar de ce? De ce acum cauți Bodhicitta? Pentru că sunt puțin iritat. De ce? Pentru că m-am iritat. Am vorbit ieri și cu cineva și au zis noi am trecut la Medicine Buddha, nu mai avem nevoie de Lamrim, nu mai vrem să facem. Și eu eram, cum adică m-am înfuriat puțin. Deci, persoana care a scris 8.000 de pagini de comentarii bazate pe Nagarjuna și unele chiar de el însuși, pe subiectul celor mai înalte învățături, chiar și el a studiat Lamrim. Oare a crezut și el că Lamrim este încă important sau a trecut direct la Medicine Buddha? Și uite, poți să te uiți în baza de date și zici, uite, bază de date, oare Nagarjuna a crezut că Bodhicitta era importantă? Și poți să cauți. Și uite, cauți în 1.000.000 de pagini într-o secundă jumate. Uite, 1, 2, 3, ia uite. Pac, a găsit. A luat mai puțin de o secundă. Și uite, aici. Ludrup înseamnă Nagarjuna. Uite cartea. Da, a scris un ritual de a îți lua angajamentele Bodhisattva și asta sunt în scrierile străvechi. A mai scris și alte chestii? Da. A scris și asta, un comentariu despre cum să dezvolți Bodhicitta. A scris comentariu. Unde e localizat? În Tantre e localizat. Deci, comentariul lui Nagarjuna despre cum să dezvolți Bodhicitta este Tantra. În Tantre. N-am zis asta, ci ei au zis. Și acum aveți 8.000 de pagini de comentarii și texte sursă despre sistemul lui Nagarjuna în Tantra. Poate că înțelege și el ce e la Medicine Buddha. Sau poate că a crezut că e
important să iei jurăminte bodhisattva ca parte din Tantra. Deci el a scris cărțile astea. Și vreau doar să țineți minte lucrul ăsta, că există o conexiune importantă. Anume, trebuie să studiezi Lamrim dacă vrei să studiezi Tantra sau Medicine Buddha. Și în special, partea din Lamrim care are legătură cu compasiunea, cu iubirea și, în special, partea despre vacuitate. Deci trebuie să înțelegi vacuitatea sau altfel mantrele nu funcționează. Poți să faci toată ziua mantre, dar dacă nu înțelegi cum funcționează ceva, nu va funcționa. E ciudat, nu? Poți să spui mantre, e ok, poți să ai o karmă bună de pe urma, datorită motivației, da? Dar dacă te duci și îți lupți mintea cu prezentările lui Nagarjuna, atunci să înțelegi cu adevărat Medicine Buddha. Deci noi denumim programul ăsta vacuitatea lui Medicine Buddha și hai să intrăm direct în vacuitatea lui Medicine Buddha, Buddha Vindecării. Și eu zic că e singura modalitate ca el să funcționeze cu adevărat pentru tine. Eu sunt încântat să părtășesc asta cu voi toți voluntarii. Cred că voi sunteți printre cei mai serioși practicanți din toată lumea și mie îmi plac oamenii serioși. Sunt mulți oameni care, dacă eu zic, hai să luptăm cu cea mai dificilă carte a lui Nagarjuna de vacuitate, pentru că el știa, înțelesese Tantra și știa că e necesar pentru Medicine Buddha. De fapt, are 8.000 de pagini despre înțelegerea lui despre Tantra. Sunt deja în baza de date. Deci, hai să gândim puțin. Eu am încredere în voi că nu să deveniți confuzați sau să o luați razna. Trebuie să găsim o modalitate de a traversa această vacuitate. La mănăstire, dacă profesorul te confuza despre vacuitate, asta se numea progres. Dacă tu crezi că ai înțeles vacuitate după jumătate de oră, ai te înșeli. Mi-a luat cam 25 de ani mie. Deci, iată, hai să trecem la textul nostru de azi. Este lecția 7, o investigare. Tim, ești pregătit cu... Deci, capitolul ăsta, hai să vedem care e numele lui. Suntem deja în profunzimea textului. Capitolul 13 se numește o investigare a factorilor. Și acum, acești oameni înțelepți ar trebui să spună bunicului, stai puțin, că asta am făcut-o în capitolul 1. Care era numele capitolului 1? O investigare a condițiilor. Cele 4 condiții. Dar acum, capitolul 13, mai târziu, el decide să zică, să acopere factori. Care e diferența dintre factori și condiții? Ia să vedem din nou. Deci, duce înseamnă lucrurile care fac ca alte lucruri să se întâmple. De multe ori, duce înseamnă cauze secundare. Și asta am tradus eu factori. Care e cauza principală a unui copac? Este sămânța. Asta e nirlinghigu. Este cauza imediată, dar apoi ai și cauze contributorii, cum ar fi apă, lumina soarelui, fertilizator. Ce înseamnă takpa? E capitolul, investigare, pariksha în sanscrită, pariksha, deci pari, ca periscop, și iksha, alga în germană și în engleză, EYE, eyeball din engleză. Fiecare capitol din cele 27, cele mai din cartea lui, denumită Înțelepciune. El n-a zis o discuție despre detaliile înțelepciunii, bla bla. Și el a zis, cum se numește cartea ta? El a zis, Înțelepciune. Da, dar cum, ce? Da, înțelepciune. Nu, doar înțelepciune. Și asta e stilul lui Nagarjuna. E că e un om de puține cuvinte. Nu vorbește în plus. De ce să investigăm cum un lucru cauzează alt lucru? Dar
Acest capitol în special nu este denumit într-un fel evident, ci în cazul ăsta factori înseamnă iluzii. Se referă la iluzii. Care e conexiunea între un lucru care cauzează alt lucru și ideea de iluzie? Maya, iluzie. Deci, ar fi trebuit să-l denumească Maya Pariksha, investigarea iluziei. Nu discută cu adevărat factorii. A făcut un prim capitol. Dar în capitolul 13 vorbește despre cum cauzele și condițiile, cum sunt implicate în iluzii, cum dezvoltă ele iluziile. Deci, hai să mă punem centura și hai să investigăm. Apropo, el nu e satisfăcut cu acoperirea iluziilor, ci la final el vorbește de vacuitatea vacuității. Deci, în dimineața asta sunteți pe o rachetă. E ghinion când o să vorbim de vacuitatea vacuității. Când terminăm azi, sunteți pe rachetă. Și o să revenim la practica Medicine Buddha, să înțelegeți de ce vacuitatea, mantrele vor fi mai puternice cu înțelegerea vacuității. Și o să fii un super Medicine Buddha după ce înțelegi capitolul ăsta. Primul verset, domnule Tim. Buddha a zis că orice lucru din univers te înșală. Mantrele lui Medicine Buddha și ele te înșală. Cum? Ce? What? Da. Și zice de ce? Pentru că te mint. Ele te mint. Totul din lumea asta te minte. De ce? Te trișează. De ce? Pentru că te mint. Asta a zis Buddha. Deci te trișează pentru că te mint. Asta. Și la mănăstire făceam mereu dezbaterile astea în tibetana colocviană cu 200 de cuvinte pe minut. Cineva poate să vină cu subiectul lui preferat. Și scrie aici Buddha a vorbit minciuni. Scrie aici. Buddha a vorbit minciuni, da? Și deodată, stai, deci vrei să spui că Buddha nu respectă cele 10 precepte? Cum adică? A încălcat pe cel 4, pe al 4-lea. Cum adică? Minte. Buddha a vorbit minciuni. Și dacă vrei să ai o dezbatere haioasă cu unul de 12 ani de la mănăstire, asta durează cam o oră jumate. Buddha a zis minciuni. Și uite aici unde e în Nagarjuna. Dar cum se interpretează asta cu adevărat? El a zis că toate lucrurile care sunt cauzate te mint. Deci doar a vorbit de cuvântul minciună, nu a spus o minciună. Ci a vorbit minciuni, dar nu a spus minciuni. A vorbit. E o glumă. Dacă dezbați cu un puș de 12 ani, să ții minte. Tot ce are o cauză sau tot ce este cauză, te minte. De astfel că, deci orice are o cauză te trișează, astfel că sunt mincinoase sau sunt mincinoși. Deci, așa începe Nagarjuna capitolul. Și de asta îl avem aici pe Tim și cu bunicul la începutul lecției. Ia uite. Ideea e că angajatul înșală pe angajator. Cred că asta. Și a fost prins. Deci, ideea e că angajatul îl fură pe angajator, astfel că va trebui să-l mintă. Deci o conexiune între a înșela și a minți. Deci a furat și apoi va trebui să mintă despre de unde i-are. Deci intră în ideea asta că vorbim de iluzii și despre cineva care te minte.
Uite ce. Sunt de acord că să presupunem că totul mă înșală. Atunci, despre ce minte? Cum lucrurile, inclusiv practicile Medicine Buddha, inclusiv mantrele, cum mă mint ele pe mine? Uite ce. El a zis că te mint și asta ne-a condus la subiectul Tony, vacuitate. Cum? Ce vrei să spui? E bine. Sinceritatea acelei tranzacții a angajatului nu există. El trișează compania. Câtă onestitate în tranzacția lui? Câtă onestitate se întâmplă în acel birou? Zero. Și aia se cheamă vacuitate. Când cineva te minte, nu există o realitate acolo și situația are vacuitate. Are o lipsă de realitate. Când cineva te înșală, te mint. Când te mint, adevărul dispare. Și asta e un fel de vacuitate. Dacă nu este real, are vacuitate. Lucrurile, Buddha a zis că lucrurile care te trișează, te mint. Totul din jurul tău te trișează, inclusiv mantrele Medicine Buddha te mint. Și astfel că totul are vacuitate. Nu e adevăr acolo. Nimic nu e real acolo. Ați înțeles? Și încercam să găsesc o poză despre minciună. Uite aici, e o geantă Gucci pe care o cumperi pe stradă în Thailanda pe $2 și e un loc în Beijing unde un prieten din Israel a luat o razna și a cumpărat vreo 30 de genți Gucci pentru toți angajații lui. Fiecare era câte $1 și o luai în mână și ceva cădea din ea și seamănă cu o geantă Gucci, dar e falsă, da? Și Buddha a zis așa, totul din jurul tău e similar, totul te minte. Să mergem la versetul următor. Să citez acum ceva. Deci, când a vorbit Buddha despre a minți, de minciuni, presupunem că el a mințit. Poți să iei paragraful și Choni Lama zice, uite, am eu aici paragraful când Buddha a mințit. Și e vorba de un lac special care nu va seca niciodată. În sanscrit, Anavata, care se traduce. E un naga care trăiește în acel lac. Și uneori îi zic nu e călduț sau. Și el avea o conversație cu Buddha. E sutra acelui naga din lac care avea o conversație cu Buddha. Buddha a zis, orice vine din condiții, iată condițiile, orice vine din cauze și condiții ca semințe, apă, fertilizator, orice e născut din apă și semințe nu este născut niciodată. Orice este născut din apă și semințe nu este născut. Buddha a zis, totul e fals, e minciună. Nu există o natură de a fi născut. Nimic nu se naște. Nu e nici cea mai mică urmă de a fi născut. Eu zic ție că orice este amestecat cu cauze are vacuitate și este o minciună. Adevărul a dispărut. Oricine care înțelege cu adevărat asta poate să facă lucrurile să funcționeze, precum practicile Medicine Buddha. Înseamnă că au talent și că trăiesc cum trebuie. Oricine înțelege vacuitatea face o practică bună a Medicine Buddha. Cine a zis asta? Buddha.
De ce? Pentru că ei înțeleg acolo iluzia, înțeleg că există vacuitate acolo și acolo a descris Buddha minciunile. Orice are cauză te minte. Dacă înțelegi lucrul ăsta, atunci poți trăi o viață bună, poți să ai practici bune. Am fost și am găsit-o și o să o adaug în traducere. Traducerea, apropo, are deja 400 de pagini. E grea de tot. Și mergem cam cu 110 mile la oră. Ar trebui să ne ia vreo 20 de ani. Următorul verset. E un verset jumate. Și ce am zis că e puțin înșelător cu cititul Nagarjuna. Uneori, el bagă și comentariile adversarului și nu te avertizează. Deci ai nevoie de Choni Lama să-ți indice. Și Choni Lama să zică, stai că ăsta nu e Nagarjuna, e celălalt. Și uite că ce zice celălalt, interlocutorul Nagarjuna. Adversarul de dezbatere, practic. Uite ce zice. Dacă lucrurile n-au natură proprie, dacă lucrurile nu au natură proprie, Nagarjuna zice că nu au, el zice că deci zice așa, dacă lucrurile n-au natură proprie, atunci de ce sunt schimbătoare? De ce se schimbă? Și apropo, exemplu va fi când folosești lapte să faci iaurt. În India, felul cum faci iaurt în piață, iei un castron de lapte, pui ceva din iaurtul trecut și îl agăți în magazinul tău și muștele îl acoperă și apoi îl servezi ziua următoare. Și da, când am întors din India, doctorul mi-a zis că am 17 tipuri de paraziți. Deci, laptele se transformă în iaurt. Poți să spui diferența între iaurt, să faci între iaurt și lapte? Da, e mai gustul diferit, e mai lipicios, dar celălalt tip zice așa, uite, dacă lucrurile care au cauze nu au natură proprie, atunci ele se pot schimba. Dacă laptele nu avea o identitate, atunci cum a lăsat-o și a devenit iaurt? Înțelegi? Deci, conform cu tine, Nagarjuna, dacă totul are vacuitate și nu are natură proprie, atunci laptele nu se poate schimba niciodată, pentru că trebuie să aibă o natură proprie pentru a se schimba. Trebuie să fie ceva înainte să se transforme în altceva. Dacă nu era ceva în primul rând, cum poate să devină iaurt apoi? Noi putem vedea că lucrurile se schimbă. Astfel că nu e adevărat că nimic nu are natură proprie. Nu e adevărat că lucrurile nu au natură proprie. Ok. Deci spui că lucrurile au vacuitate. Dacă laptele nu are natură de a fi lapte, atunci cum poate să devină iaurt? Cum poate să-și lase identitatea veche, să o ia pe cea nouă, dacă nu a avut identitate în primul rând? Și asta îi răspunde celălalt lui Nagarjuna. Și dacă nu știi că e celălalt care vorbește acum, ai dat de belea. Și am găsit o poză aici care îmi place. Diferite culori de flori. Aici e primăvară și avem flori. Dacă frunza nu era verde, cum poate să se transforme în galben? Dacă frunza nu era verde, cum se poate transforma în galben? Că Nagarjuna a zis că nimic nu are natură proprie de sine. Deci, frunzele nu sunt verzi, vrei să zici? Ce are legătură? Cu ce are legătură? Deci dacă nu sunt verzi, cum se pot transforma în galben? Cum poți să spui că se transformă? Trebuie să fie verzi. Acele frunze verzi sunt verzi și au natura asta proprie de a fi verzi. Dacă nu aveau natura asta, nu se puteau transforma în galben, nu? Are sens. Ți înțeles? Da. Corect. Următorul verset.
Și răspunsul lui Nagarjuna e nu. Dacă lucrurile ar fi avut o natură, cum s-ar fi putut schimba ele? Deci celălalt tip zice așa, dacă frunzele verzi sunt verzi, cum se pot transforma ele în galben? Și Nagarjuna a zis, dacă frunzele verzi erau verzi, nu se puteau transforma în galben. Deci argumentul tău îți taie craca singur. Deci nu ar fi putut deveni galbene dacă frunza era verde cu adevărat, nu se putea transforma în galben. Deci nu-mi dai exemplul ăsta stupid că lucrurile se schimbă, ele trebuie să aibă o natură proprie, pentru că altfel nu se puteau schimba, pentru că n-ar fi avut natură din care să se schimbe. Da, deci voi, dacă n-ați înțeles, doar dați din cap, da? Deci el folosește argumentul, el întoarce înapoi. Deci dacă frunzele verzi sunt verzi, atunci n-ar fi putut deveni galbene, pentru că sunt verzi, da, ați înțeles? Deci el folosește același argument să-i răspundă. Și iată poza aici. Dacă frunzele verzi sunt verzi, nu puteau fi galbene. Da, dacă frunzele verzi au natură proprie de a fi verde, nu se pot transforma niciodată în frunze galbene. Celălalt tip ar zis că dacă nu au natura de a fi verzi, cum poți să observi schimbare în ele dacă ele renunță la natura aia și devin galbene? Deci trebuiau să aibă o natură în primă fază. Acum, Choni Lama folosește un cuvânt foarte frumos aici și vreau să-l folosesc și eu pentru lecția de sanscrită. Deci orice lecție cu Nagarjuna pe care o parcurgem, o să avem și o lecție de sanscrit mică. Deci trebuie să nu-ți fă griji, nu o să te rănească, e cam 15 cuvinte în tot cursul, dar dacă trebuie să vorbești mai târziu în sanscrită, după ce practica Medicine Buddha te transformă în Medicine Buddha, va trebui să vorbești sanscrită. Deci mai bine înveți de pe acum. E ca și când mergi în Guadalajara, așa că trebuie să înveți de pe acum mexicana sau spaniola. Deci, iată. Deci asta e lecția noastră de sanscrită. E un cuvânt. Apropo, nu l-am scris Prakriti. Trebuia să fie Prakriti trebuia să fie. Și cei care l-ați mai auzit, Prakriti, e un cuvânt celebru în yoga indiană. O idee celebră. În tibetană se cheamă Shiluk. Și acest shi, un cuvânt ciudat, care se traduce în natura primordială, se folosește într-o expresie celebră, Tashidele, care se traduce asta se traduce bună, Tashidele, adică natură primordială luminoasă, cam așa se traduce. Când spui mulțumesc în tibetană, cum spui? Inima ta măreață și sfântă. Așa se spune mulțumesc. Și cum zici bună dimineața? Este natură luminoasă primordială a bunătății și fericirii. Și era să fie, obișnuiau expresia să fie că, mă rog, a devenit atât de obișnuită că oamenii o folosesc ca bună dimineața. Și Prakriti are prefixul pra și apoi kirti. Oamenii zic Prakriti și e greșit, pronunțarea e greșită. Prakr e ca și când ai zice, ca și prietenii tăi nemți care zic că au cumpărat un chip și l-am condus acasă. Mă rog, e o greșeală în pronunțare. Deci pra înseamnă foarte mult, căr e rădăcina verbală care se traduce a face sau a crea. Am vorbit de cră și pra,
rădăcina de la cereală, creare și karma, și ta este trecutul din engleză. În engleză s-a transformat în ed. Created, ed de la final. Deci prakrti înseamnă acela care a fost de la început, natura originală a obiectului. În Sankhya, în filozofia indiană străveche, yoga străveche, ei ar fi suprapus două lucruri, prakrti și Perusha. Prakrti și Perusha. Deci Perusha înseamnă persoană și înseamnă Dumnezeu. Persoana mare care a făcut totul și natura, restul ce a fost făcut de Dumnezeu. Și în hinduism, Prakrti este natura și Perusha este creatorul. Dar în budism, Prakrti înseamnă natura pe care lucrurile nu o pot avea. Natura originală de a fi verde în interiorul frunzei. Încearcă să ții minte asta. Și Choni Lama e foarte îndemânatic cu cuvintele. Deci astăzi ați învățat un cuvânt nou, Prakrti. A ceea ce a fost de la început, se traduce. Prakrti. Natura lucrurilor. Când Michael a fost creat de către părinții lui, oare a fost creat cu o natură proprie din fabrică? Avea natură Prakrti în el din fabrică? De la mama fabrică? Următorul subiect. Și acum Nagarjuna sare. Vorbește de schimbare, da? Ați vorbit de schimbare. Oare asta are natură proprie? Oare schimbarea are natură proprie? Uită de frunze. Oare am vorbit de natura frunzelor? El a zis că nu. Noi am zis că a avut pentru că s-a schimbat. Că dacă nu avea identitate, cum putea să ia o altă nouă identitate? Cum putea laptele să-și lase identitatea veche să devină iaurt dacă nu avea o identitate de la început? Dar acum noi zicem, apropo, vreți să vorbiți de vacuitatea schimbării? Când laptele se transformă în iaurt, care e vacuitatea acestei transformări? Dacă lucrurile au natură primordială, Prakrti, ele nu se pot schimba în altceva. Dacă lucrurile sunt existente prin sine și separate, ele nu pot avea o natură. Dacă lucrurile sunt existente prin sine și separate de altele, este frunza verde diferită de cea galbenă? Da. E iaurtul diferit de lapte? Da. E acea diferență existentă prin sine? Deci despre asta discutăm. Tinerii nu îmbătrânesc și bătrânii nu îmbătrânesc nici ei. Ăsta zice Nagarjuna. Tinerii nu îmbătrânesc și nici bătrânii nu îmbătrânesc. Hai să vedem al doilea, că e mai ușor. Oare bătrânii îmbătrânesc? Nu, sunt deja bătrâni. Ok? Am înțeles, da? Am terminat cu asta. Și acum întrebarea e, tinerii îmbătrânesc? Nu, pentru că sunt tineri. Ok, fiți atenți. Oare tinerii îmbătrânesc? Nu. De ce? Pentru că sunt tineri. Și sunt separați total, nu? Oare bătrânii îmbătrânesc? Nu, deja sunt bătrâni. Dar tinerii îmbătrânesc? Nu, sunt tineri. Ți înțeles? Adică încetează să mă mai joci cu cuvintele. Eu încerc să-ți demonstrez că cuvintele sunt din start aiurea și tu nu înțelegi. Cum adică tinerii îmbătrânesc? Există persoane tinere bătrâne? Cum adică? Ceva e dubios. Mantra a vindecat persoana.
Mantra a vindecat cancerul. Și care e conexiunea? Mantra nu a atins niciodată cancerul. Cum poate să-l vindece? Sunt separate sau nu? Cum poate laptele să devină iaurt? Dacă ai nevoie vreodată, dacă ți-e foame vreodată, cere niște sho. Nu zi sho. Sho înseamnă zaruri și înseamnă că vrei să pierzi niște bani. Nu spune sunt fometat, vreau sho. Zi sho. De sho. Este laptele separat de iaurt sau nu? Sunt lucruri separate? Da sau nu? Nu te păcălesc acum. Hai să folosim pe Nagarjuna. Eu nu te păcălesc, doar răspunde la întrebare. Este laptele iaurt? Nu. Sunt separate? Se ating vreodată? Nu se pot atinge. De ce? Pentru că laptele era ieri. Iaurtul e azi. Nu se pot suprapune. Dacă ele se ating în orice punct, la orice punct, deci înseamnă că ieri este azi. Nu e posibil. Adică laptele nu se poate transforma în iaurt. Ceva nu e posibil. Ceva ciudat se întâmplă. Mantrele în Medicine Buddha nu pot vindeca cancerul, dar se întâmplă. Le vindecă. Și așa se obține și iaurtul. De câte ori? Trebuie să fie ceva acolo. Următorul. Am o poză cu bunica și nepoata. Nepoata nu este bătrână și nici nu îmbătrânește. Și bunica nu îmbătrânește, că deja s-a îmbătrânit. Iar fetița e tânără. Înțelegeți? Următorul. Acum, conform cu Choni Lama, care acum încă n-am intrat în comentariu lui Choni Lama. Ne ia 20 de ani să-l predăm, dar e frumos. Dar Choni Lama ne avertizează. Să-ți dovedesc că vacuitatea nu are natură proprie. Să-ți dovedesc că vacuitatea are și vacuitate. Și asta e un lucru măreț. Următorul verset este unul din cele mai celebre ale acestei cărți. Și e un fel de onoare că avem toți voluntarii din Medicine Buddha și ACI aici, pentru că auzim probabil al doilea, cel mai celebru verset din întreaga lui carte și chiar e fain că sunteți toți prezenți aici, pentru că în 5 ani se întâmplă poate doar o dată. Deci, iată. Dacă există ceva ce nu are vacuitate, dacă e un lucru cel mai minuscul care nu are vacuitate, poți să ai acel lucru care nu are vacuitate. Dacă e același lucru e un lucru minuscul care nu are vacuitate, atunci poți să ai și cea mai măruntă vacuitate. Dacă nu există cel mai mărunt lucru care nu are vacuitate, atunci cum poți să ai vacuitate? Deci trebuie să ai opusul ca să definești ceva. Dacă nu există acel lucru care nu are vacuitate, cum vei recunoaște vacuitatea? Recunoști lucrurile prin comparație cu altele. Cum poți să știi că ceva e albastru și nu e galben? Deci compari. Dacă albastru era în jurul tău tot timpul, dacă totul era albastru, dacă tot în jurul tău avea culoare albastră, tu nu l-ai fi recunoscut. N-ai fi recunoscut culoarea albastră. Și ai o dovadă celebră că vacuitatea are și ea propria ei vacuitate. Cum e posibil asta? Hai să vedem poza asta. Aici un pahar plin cu apă. Evident nu e gol, dar ar trebui să fie o parte din el care nu are vacuitate, dacă vacuitatea venea de la ea sine.
Dacă vacuitatea venea de la ea sine, atunci ar fi existat o parte care nu are vacuitate. Și, deci aici seamănă că e interlocutorul lui Nagarjuna aici. Deci, ok, Nagarjuna, deci probabil, dacă lucrurile n-au identitate proprie, atunci singura modalitate de a le recunoaște este să te uiți la opusul. Astfel, trebuie să fie ceva din univers care nu are vacuitate și poți să compari cu lucrurile care au vacuitate și poți să zici că, uite, ăsta nu are vacuitate. Altfel, cum ai putea spune că vacuitatea nu are propria ei natură? Dacă doar prin comparație îți dai seama. Dacă nu ești confuz, stai că vezi acum. Hai să vedem următorul verset. Asta e un verset foarte subtil, ia multă muncă. Să ți-l introduc și ce să zică profesorul meu, după trebuie să-l coci. Rebecca stătea lângă profesorul meu și îi zicea mereu, coace. Victorioși au zis despre vacuitate. Primul principiu al căii, renunțarea, calea cu primul principiu, renunțarea, dar se mai traduce și să extragi ceva, să te extragi din viața lumească. Asta se cheamă renunțare. Dar aici, Buddha a zis că vacuitatea scoate din ecuație înțelegerile greșite. Dacă ai, adică le scoate din mintea asta, da? Scoate înțelegerile greșite. Și aici e foarte subtil. Cine vede vacuitatea, cine crede că vede vacuitatea, că e de la ea, de la sine, asta e trucul. Cine crede că vede vacuitatea, ca fiind ceva reparabil, fixat, care e cea mai mare greșeală pe care poți să o faci e să crezi că vacuitatea are propria ei natură. Atunci nu mai ai nicio șansă, complet. Asta a zis-o Buddha. Nu mai ai nicio șansă. Dacă tu crezi că mantra funcționează de la sine, nu mai ai nicio șansă. Ești complet fără șanse. Mai bine n-ai fi auzit mantrele. Dacă tu o să te ții de mantre că ele funcționează de la sine și că nu trebuie să salvezi vieți între timp ca mantrele să funcționeze, dacă tu crezi că mantrele funcționează de la sine fără ca tu să salvezi vieți, atunci poți să reciți în continuare noroc, îți urez noroc. Dar n-ai nicio șansă. Cine a zis asta? Buddha a zis-o. Ești stricat și nimeni nu se poate repara. De ce? Pentru că folosești Dharma, dar o folosești în mod greșit. Deci ești stricat într-un fel major și n-am ce să fac ca să te repar. Buddha a zis asta, da? E o afirmație destul de grea. Deci asta e sfârșitul lecției de azi. A fost o clasă specială pentru cei din voi care ați ajutat atât de mult și știu că și eu l-am ajutat pe învățătorul meu timp de 30 de ani. Am spălat vase 30 de ani. Eu și Eli am găsit o poză cu noi când degajam zăpada, când ningea dimineți și asta era, în 3 zile am făcut lucrurile astea. Deci pot să vă zic că a fi voluntar este cea mai tare activitate pe care poți să o faci. Sunt sincer, nu sunt egoist. Am făcut-o 30 de ani. Și când mă uit înapoi la vremurile alea, unii din prietenii de la Princeton îmi zicea că, băi, vezi că tipul ăla profită de tine, tu muncești pe gratis, puteai să fii un mare avocat sau un oficial în guvern. Ei bine, toți colegii aia sunt morți acum sau au
cancere și îmi scriu toată ziua scrisori, hai te rog ajută-mă, nu știu ce să fac, învață-mă ceva. Și tipii ăștia mi-au zis, când eu m-am dus la învățătorul meu, mi-au zis că ești un prost să faci voluntariat. Dar uitându-mă înapoi la zilele alea, vremea aia eram foarte, foarte fericit. Erau cele mai fericite vieți din viața mea. Deci ești foarte înțelept să fii voluntar. Continuați. Și o să vă uitați înapoi la zilele astea și o să ziceți că a fost cea mai bună vreme.